Salutare tuturor! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: The New York Times spune că Statele Unite ale Americii și țările europene au pregătit propuneri pentru un plan de sprijinire a Ucrainei după război. Unele brigăzi ucrainene au transferat deja logistica frontului către drone. Dronele ucrainene, faimoasele drone ucrainene, ar fi atacat o rafinărie de petrol și ar fi provocat pene de curent în regiunea Krasnodar din Rusia. Avem imagini sugestive în acest sens de pe Telegram. Discutăm și despre ziua 1393 a războiului din Ucraina, în care ucrainenii, în direcția Pokrovsk, au respins 24 de atacuri rusești. SUA și țările europene au pregătit propuneri pentru un plan de sprijinire a Ucrainei după război. Potrivit The New York Times, negociatorii americani și europeni au redactat două documente pentru a sprijini Ucraina în urma potențialei realizări a unui acord de pace. Publicația notează că, pentru prima dată în câteva luni, oficialii europeni au declarat o bună cooperare cu negociatorii americani. The New York Times relatează că oficialii americani și europeni au declarat că proiectele documentelor de securitate au fost finalizate în timpul a peste 8 ore de discuții intense cu președintele Zelensky și alți oficiali ucraineni desfășurate duminică și luni la Berlin. Discuțiile au implicat conducerea și oficiali din domeniul securității naționale din aproximativ 12 țări europene, inclusiv Franța, Germania, Italia și Regatul Unit. Unul dintre proiectele de documente prezintă principii generale. Potrivit a doi oficiali americani și mai multor diplomați europeni, acestea reprezintă un angajament similar garanției prevăzute la articolul 5 al NATO, prin care toate țările membre se angajează să ofere asistență oricărei țări atacate. O altă parte a acordului pe care oficialii americani au numit-o document operațional militar conține mai multe detalii. Aceasta explică modul în care forțele americane și europene vor coopera cu armata ucraineană pentru a se asigura că Rusia nu va mai încerca să acapareze din teritoriul ucrainean în următorii ani. Persoane familiarizate cu acestea au declarat că proiectul de document operațional conține numeroase instrucțiuni specifice menite să liniștească Ucraina cu privire la diverse scenarii ale unei posibile invazii rusești, iar un oficial american care a vorbit cu reporterii sub condiția anonimatului a declarat că documentul este foarte specific cu privire la modul de prevenire a unor circumstanțe noi pentru incursiuni și de pedepsirea Rusiei dacă acestea au loc. Conform publicației, prima prioritate este un plan de creștere a numărului forțelor armate ucrainene la un nivel pașnic, în ghilimele, de 800.000 de soldați cu echipamente și antrenament modern, astfel încât acesta să fie un element cheie de descurajare pentru Rusia. The New York Times notează în publicația sa, prin comparație, armata Germaniei are aproximativ 180.000 de soldați înarmați. Crearea unei astfel de forțe armate va necesita un sprijin continuu și semnificativ din partea Ucrainei, potrivit unei declarații comune a liderilor a 10 țări europene și a unor înalți oficiali ai Uniunii Europene. Un diplomat european, potrivit New York Times, a remarcat fără detalii că documentul conține detalii foarte specifice privind echipamentul militar de care Ucraina are nevoie. Proiectul de document oferă de asemenea detalii despre o forță militară condusă de către Europa care ar ajuta Ucraina prin operațiuni interne pentru a asigura securitatea spațiului său aerian și maritim. Oficialii au refuzat să ofere detalii specifice despre țările care ar desfășura trupe în Ucraina, dar Zelensky a declarat marți că mai multe țări s-au angajat în privat să facă acest lucru. Se așteaptă ca aceste trupe să fie staționate în vestul Ucrainei, departe de liniile frontului, și vor servi ca un factor de descurajare suplimentar pentru orice viitoare agresiune din partea Rusiei.
Proiectul de document, relatează The New York Times, detaliază și modul în care SUA vor ajuta la identificarea încercărilor Rusiei de a organiza operațiuni sub steag fals, care ar putea oferi Moscovei un pretext pentru reluarea acțiunilor militare. Oficialii susțin de ani de zile că aceasta este o tactică tipic rusească. Unele brigăzi ucrainene au transferat deja logistica frontului către drone. Și este un articol foarte interesant al celor de la Militarnăi, din care o să spicuim. Dronele ucrainene terestre au preluat deja parțial sau complet livrarea de provizii militare către linia frontului, înlocuind astfel echipajele de infanterie și vehicule blindate din unele brigăzi de luptă ale forțelor de apărare ale Ucrainei, iar operatorii ucraineni de drone terestre au povestit despre acest lucru într-un nou articol în Militarnei, din care vă citesc și eu acum. Una dintre unitățile de top în introducerea dronelor terestre este Brigada a 3-a de asalt separată, care astăzi satisface pe deplin nevoile frontului cu ajutorul dronelor terestre și al dronelor grele multirotor, cum ar fi dronele Vampire. Operatorii de drone din cadrul acestei brigăzi transportă până la 40 de tone de marfă pe săptămână, sprijinind activități a 5 batalioane. Hai să și îi dăm drumul să vedem cum se transportă cu aceste drone terestre. Fără riscuri se transportă provizii și probabil și muniții pentru soldații din prima linie. Dacă aș fi fost întrebat despre rolul dronelor terestre în iunie și august, aș fi spus că acestea au reprezentat 80% din logistica ucraineană. Acum contribuția lor a scăzut la 50% din cauza deteriorării condițiilor meteo. Terenul are o accesibilitate mai slabă. Acest lucru este agravat. Acest lucru este agravat și de o anumită lipsă de drone în unitate, spune Macar, comandantul companiei forțelor de atac UGV. Un alt exemplu de implementare cu succes a sistemelor robotice terestre este Brigada Azov, care și-a transferat cea mai mare parte a transportului către linia actuală a frontului, către vehiculele de luptă care nu merg pe asfalt. Dronele vor livra 20-25 de tone de provizii pe front în fiecare lună. Foarte interesant articolul. O tendință similară poate fi observată și în cadrul forțelor de asalt aerian. În special, una dintre brigăzi transportă 10-12 tone de marfă în fiecare lună, ceea ce reprezintă aproximativ 80% din totalul proviziilor către linia frontului. De-a lungul anului, totul s-a schimbat dramatic, iar vehiculele blindate, dronele, fără pilot, au devenit aproape singura modalitate alternativă de a livra marfa în locul vehiculelor blindate cu pilot, ca să spunem așa, cu militari, spune Alexander Yapchatka, șeful serviciului sistemelor robotice din cadrul batalionului Da Vinci Wolves. Este batalionul faimos Lupi Da Vinci, da? De exemplu, potrivit operatorilor sistemelor robotice ale brigăzii Azov, compania lor pierde lunar peste 10 sisteme robotice din cauza dronelor rusești. Aceasta este echivalentul a 10 vieți salvate. Ăsta este rolul dronelor, oameni buni, și în direcția aceasta se îndreaptă războiul. Și să vedem dacă rușii o să poată să țină pasul atât economic cât și tehnologic cu Europa în acest sens și cu Ucraina, bineînțeles, care este sprijinită de către Europa. Dronele ucrainene ar fi atacat o rafinărie de petrol și ar fi provocat pene de curent în regiunea Krasnodar din Rusia. Avem imagini foarte sugestive cu aceste explozii care au zguduit rafinăria de petrol din orașul rus Slaviansk-on-Kuban, în contextul unui atac cu drone ucrainene în noaptea de 16 spre 17 decembrie, a relatat presa.
Canalul de știri Telegram Excel Nova a publicat o înregistrare video de la locuitor. Hai să vedem despre ce înregistrare e vorba. Vedem aici explozia, așa cum se poate. Dar aici o să auzim tirul intens al antiaerenei rusești care încearcă să doboare dronele ucrainene. Da? Se vede cum pâlpâie în acest loc un incendiu, se aude și o explozie. Da? Bun. Deci, locuitorii au publicat aceste materiale care arată rafinăria locală de petrol în Flăcări, Slaviansk-on-Cuban, care este situată în regiunea Krasnodar din sudul Rusiei, lângă mările Azov și Marea Neagră. În dimineața de după atac, cartierul operațional al regiunii Krasnodar a raportat că atacul cu dronă a avariat 2 linii electrice de înaltă tensiune, provocând pene de curent pentru peste 38.000 de persoane. Iar la momentul raportării, 13.000 de persoane erau încă fără curent electric. Oficialii au declarat că 2 persoane au fost de asemenea rănite de căderea resturilor de drone. Sediul operațional nu a menționat rafinăria în raport, bineînțeles, pentru că rușii nu menționează niciodată, doar că localnicii deja s-au prins de schemă și încep să publice aceste materiale, aceste videoclipuri. Ministerul rus al apărării a susținut că 31 de drone ucrainene au fost doborâte deasupra regiunii Krasnodar în timpul nopții. Iată o veste foarte, foarte îmbucurătoare, pentru că în continuare ucrainenii reușesc să țină piept armatei rusești la Kupiansk și știm foarte bine că au reușit să și elibereze o bună parte din Kupiansk. Forțele de apărare ucrainene au respins 24 de atacuri inamice în această direcție. În total, la începutul acestei zile au avut loc 255 de ciocniri, iar apărătorii ucraineni continuă să respingă cu fermitate încercările inamice de a avansa. Informațiile operaționale de la orele 10 seara din 16 decembrie au fost publicate de către statul major general al forțelor armate ale Ucrainei. Au avut loc 15 ciocniri în direcțiile Nord-Sloviansk și Kursk, iar inamicul rușii au efectuat 3 atacuri aeriene, lansând 8 bombe cu planare și a efectuat 102 atacuri, inclusiv 7 cu lansatoare multiple de rachete. Vedeți, în fiecare direcție ne sunt prezentate această situație cu ciocnirile dintre armata rusă și armata ucraineană. Trecem la ziua 1393 a războiului din Ucraina. Record de pierderi rusești pe frontul din Ucraina. În ultimele 24 de ore, invadatorii ruși au pierdut 1730 de soldați uciși și răniți, precum și 409 echipamente, între care 6 tancuri, 21 de vehicule blindate de luptă și 31 de sisteme de artilerie. Și acum vom trece la hărțile Deep State pentru a vedea dacă au existat modificări ale fronturilor. În partea de sud, așa cum se poate observa în Herson și în Zaporojie, în momentul de față,
frontul este foarte, foarte stabil, n-au existat modificări ale fronturilor în ultima zi. În Punga, Pokrovsk, Mârnograd, da, dăm un ochi să vedem și aici, observăm că, practic, zona gri s-a mărit puțin cu aproximativ 1 km pătrat înspre Mârnograd. Aici, unde se vede cu gri, este o zonă disputată între ruși și ucraineni, ca să ne înțelegem că toată lumea dă că deja rușii au încercuit Mârnogradul, au ocupat Pokrovskul, nu este așa. Asta este o zonă gri, toată această zonă disputată, iar aceasta este o zonă unde pe care ucrainenii au reușit să o elibereze, da? Zona aceasta Cuceriv Iar, de la Dobropilea și la sud de Cuceriv Iar, în Suvorove, da? Deci, în continuare, luptele sunt intense în Pokrovsk, Mârnograd, n-au existat modificări ale fronturilor. În schimb, rușii au avansat destul de mult în Slaviansk, vedem aici foarte bine în această imagine, este o hartă a celor de la Deep State, deci un think tank ucrainean care ne arată un avans rusesc de aproximativ 10 km pătrați în această zonă. Mergem mai departe, mai la nord către Kupiansk și vedem, da, așa cum bine se poate observa, că n-au existat modificări ale fronturilor, deci rușii în continuare sunt încercuiți în Kupiansk. Vedem aici Kupianskul, cu roșu sunt locurile în care rușii încă mai rezistă, cu gri sunt zonele disputate, iar cu albastru ce au reușit ucrainenii să să elibereze, nu să cucerească, pentru că nu poți recuceri propria țară, poți să-ți o eliberezi, da? Se vede foarte bine din această animație. Este un teritoriu foarte mare, undeva la 40-50 de kilometri pătrați. Mai la nord către Vovchansk, în regiunea Harkiv-Vovchansk, dăm un ochi să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor. Așa cum se poate observa, frontul este stabil. De asemenea, în regiunea Sumă-Kursk, da? Avem parte tot așa de un front stabil, n-au existat modificări ale fronturilor în această zonă. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 16 decembrie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații. Consiliul UE a confirmat că țările europene și Statele Unite vor oferi garanții de securitate robuste Ucrainei ca parte a acordului de pace pentru a pune capăt războiului Rusiei în Ucraina. Kremlinul a respins în mod explicit ofertele SUA și europene de a oferi Ucrainei garanții de securitate asemănătoare cu cele NATO ca parte a unui acord de pace și a continuat să semnaleze lipsa de disponibilitate de a face compromisuri în ceea ce privește revendicările teritoriale ale Rusiei asupra teritoriului suveran al Ucrainei. Rusia a lansat o campanie de informare pentru a încadra Uniunea Europeană și țările europene individuale drept dușmani ai poporului rus, comparabil cu Germania nazistă, în efortul de a militariza și mai mult societatea rusă. Deci, pe modelul hoțul strigă hoțul, așa și rusul nazist strigă europeanul nazist, nu? Că europenii doar ce fac, le dau ucrainenilor arme să se apere de invazia nazistă a secolului 21, care n-a mai fi crezut niciunul că va fi posibilă. Iată că este. Kremlinul încearcă să minimalizeze contraatacurile ucrainene continue de la Kupiansk, în timp ce bloggerii ultranaționaliști ruși continuă să recunoască gravitatea situației forțelor rusești. Flota rusă a Mării Negre a negat pierderea unui submarin rusesc în urma atacului unei drone subacvatice, drona Sea Baby ucraineană, fără pilot, asupra bazei navale din Novorossiysk în noaptea de 14 spre 15 decembrie. Și am văzut că au și publicat imagini cu acel submarin, dar nu ne arată deloc toate zonele, și în zonele care sunt prezentate sunt niște pagube, se văd clar niște pagube la suprafața
submarin. Forțele ucrainene au avansat în apropierea Pokrovskului și au avansat marginal în apropiere de Kupiansk, iar forțele rusești au avansat recent în zonele tactice Dobropilea și Kostiantinivka, Drujivka. La final vă prezint hărțile Institutului la data de 16 decembrie cu axa nordică Sumă, Harkiv, Lugansk, Kupiansk. Orașul Kupiansk, în continuare se văd aceste pete disputate cu rușii încercuiți în Kupiansk, Borova-Lăman, Donetsk, Kostiantinivka, Drujivka, orașul Kostiantinivka, vedem cu galben zonele disputate și cu alb aici este zona controlată de către ucraineni, Dobropilea, Pokrovsk și Mârnograd, se vede cu galben, se văd zonele disputate. Dincolo, pe hărțile celor de la Deep State, sunt cu gri, aceste zone care apar cu galben pe hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, deci ca să știți acest detaliu, dar ele sunt relativ identice. Și axa sudică Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!